Orice ruină are o poveste în spatele ei, despre care lumea știe sau nu știe, iar poveștile lor pot fi de-a dreptul șocante, unele dintre ele semănând chiar cu scenarii apocaliptice, așa cum este și cazul poveștii noastre de astăzi, și anume cea a barajului de la Belci din județul Bacău, la doar o aruncătură de băți de Onești. Acesta a fost primul baraj de pământ din România, iar sfârșitul lui în 1991 a însemnat și sfârșitul la aproximativ 30 de persoane. Dar ca să afli ce s-a întâmplat și care este povestea lui și cum a ajuns astăzi să arate ca o ruină, rămâi până la finalul episodului. Dă un like acestuia și abonează-te la canal, pentru că mai avem nevoie de foarte puține persoane pentru a atinge pragul de 7000 de abonați. În alte ordine de idei, având în vedere că acest episod apare chiar de Paște, vreau să vă urez un Paște fericit și liniștit alături de cei dragi vouă. Acum să trecem la povestea de astăzi. Odinioară exista barajul de la Belci, ce cuprindea desigur lacul de acumulare Belci, în apropierea localității Onești. Construit între anii 1958 și 1962, barajul Belci era o structură de pământ ridicată pe râul Tazlău, având ca scop furnizarea apei pentru centrala termoelectrică Borzești. Barajul Belci și rezervorul de pe râul Taslău au fost construite pentru a furniza o cantitate constantă de 6 metri cub pe secundă pentru a alimenta termocentrala, dar și platforma petrochimică Borzești. La momentul punerii în funcțiune, volumul lacului era de 12,5 milioane de metri cubi. În plus, în 1983 a fost instalată o microhidrocentrală la baza barajului, având o capacitate de 1,1 MW și producând 3,5 milioane de kW pe oră în fiecare an. Barajul Belci bloca cursul râului Tazlău pe o distanță de 415 metri, iar în zona Albei Minore avea un canal pentru evacuarea apelor mari și două baraje laterale de pământ, unul lung de 234 de metri pe versantul stâng și celălalt de 126 de metri pe versantul drept. Pe terasa versantului drept, lacul era delimitat de o digă de pământ în continuarea barajului, având o înălțime de 4 metri și o lungime de 580 de metri. Între anii 1970 și 1973, orașul Onești a construit o bază turistică pe malul drept al lacului, într-o zonă coborâtă a digului de contur. Această amplasare la cota coronamentului a modificat structura inițială a digului, care era destinat să funcționeze ca un descărcător fuzibil. Lumea venea aici să pescuiască, să înnoate sau să se dea cu barca. Era un loc de agrement de care lumea profita și de care Oneștiul avea nevoie la acea vreme. Din păcate, astăzi, singura dovadă a ceea ce a existat în acest loc a rămas doar semnul de la intrarea în complex și acesta ruginit și parcă lăsat aici ca o amintire tristă a ceea ce s-a întâmplat și ce veți afla în continuarea acestui episod. Dar înainte să mergem cu povestea noastră mai departe, vreau să vă amintesc de prietenii noștri de la Mobilfox, care vă oferă cele mai bune huse de telefoane existente pe piață și vă garantez că acestea nu cedează precum a cedat barajul despre care discutăm astăzi. Și în plus aveți și 20% reducere la orice articol de pe site dacă folosiți codul Stația Dezorientării sau linkul din descriere. Totuși, revenind la povestea noastră, într-o zi în care nimic nu prevestea că ceva rău avea să se întâmple, soarta barajului de la Belci avea să fie pecetluită. Potopul biblic s-a întors pe pământul nostru, iar barajul, deși era omologat ca fiind sigur în clasa 1, se confrunta acum cu o situație de criză. La inaugurare s-a vorbit despre un debit normal de 1500 de metri cub pe secundă și un maxim de 2500 de metri cub pe secundă în caz de avarie. Într-o zi frumoasă de 28 iulie 1991, ploaia a început să cadă fără oprire în regiunea respectivă. Pe măsură ce precipitațiile abundente s-au revărsat peste Carpații Orientali, curbura Carpaților și subcarpații Moldovei, oamenii din Valea Muntelui, Moinești și Onești au fost martorii unui fenomen neobișnuit. Cerul s-a deschis și a început să plouă într-un mod incredibil de intens. Cronologia evenimentelor a sunat cam așa: ora 00. În timp ce oamenii din satul Slobozia, aproape de Onești, își făceau rugăciunile și se pregăteau pentru noapte, meteorologii avertizau cu privire la ploi cu caracter excepțional. În ciuda acestor avertismente și a detectării iminente a unei situații de criză la baraj, microhidrocentrala care trebuia să controleze stăvilarul nu funcționa din cauza unei defecțiuni tehnice. Această ironie a făcut ca toți cei implicați să fie neputincioși în fața creșterii nivelului apei. În mijlocul acestei catastrofe iminente, microhidrocentrala, care ar fi trebuit să fie o componentă vitală a controlului situației, nu a funcționat într-o imensitate de apă. Ora 2:15. Plouă foarte puternic. Nivelul apei depășește vârful barajului.
Barajul este proiectat să gestioneze un debit de 6 metri cub pe secundă, dar acum este de 300 de ori mai mare, la 1800 de metri cub pe secundă. La început a fost aproape imperceptibil, apoi valurile s-au revărsat peste dig. Se îndreaptă către Slobozia. Ora 4:50. Valurile se izbesc cu furie în porți, precum taurii din coridele andaluze, aducând distrugere și haos. Barajul este doborât de puterea lor brutală, iar pământul este pur și simplu luat de ape. În vale, oamenii nevinovați dorm liniștiți, inconștienți de pericolul iminent. Însă când se trezesc în spaimă, mamele sunt acolo să-i protejeze. Slobozia este lovită în primul rând, iar valurile gigantice amenințau să distrugă totul în calea lor. O mamă disperată reușește să salveze copiii urcând într-un copac, dar mulți alții nu au norocul să scape. O familie întreagă este răpusă de furia apelor, cu excepția tatălui și fiului lor cel mare, care erau plecați la muncă. Ora 7:15. Barajul de acumulare Belgi este aproape gol. Natura își luase tributul. Ora 7:50. Ploaia s-a oprit, iar Taslăul curge acum liniștit, deși întunecat, prin breșa din dig. Într-un final, cerul și-a primit prinosul. Numerele sunt sumbre. În jur de 30 de persoane au murit, 43 sunt date dispărute, 2555 de case au fost distruse, iar 5324 de animale au pierit. Oamenii se trezesc din coșmar și se simt dezorientați, neștiind cum să reacționeze în fața unei tragedii atât de mari. Pe măsură ce lumina zilei apare, peisajul devine apocaliptic. Din cei 43 de dispăruți, 12 sunt găsiți în viață, dar mulți dintre ei sunt doar copii nevinovați. Oana și Onuța Bou Negru aveau doar 3 ani, iar Daniela Mihalcea 4. Lili Toporaș abia împlinise 20 de ani, iar Tușa Maria Bratu era cea mai în vârstă, având 83 de ani. Suflete inocente luate prea devreme. Prim-ministrul Petre Roman de la acea vreme a ajuns și el la locul tragediei. Este prima și singura oară când un baraj cedează în istoria noastră. Comparativ cu tragedia de la Certești din 30 octombrie 1971, unde au murit 89 de oameni din cauza ruperii digului, din cauza depozitării a unui munte de steril în iazul de decantare a exploatării miniere, aici natura a fost singura vinovată, provocând inundațiile. Întrebările rămân. Cine este de vină și cum ar fi decurs lucrurile dacă porțile barajului s-ar fi deschis? Dar acum, oricum, este prea târziu să mai speculăm. Evident că nu s-au găsit vinovați pentru acest eveniment trist, dar nu te poți judeca cu natura, nu? Cei care au supraviețuit au făcut slujbe de îngropare a celor decedați, au strâns ce se mai putea din ruină. Pagubele sunt estimate la 3 miliarde de lei de atunci, dar cel mai important este că toți locuitorii satului au suferit pierderi grele. Acesta este probabil cea mai mare tragedie de după Revoluție, cauzată de forțele naturii și petrecută în doar câteva ore. Petre Roman este demis de către mineri, iar în curând lumea pare să uite. Dar cei care i-au iubit pe cei decedați îi comemorează în continuare. Câțiva ani mai târziu, Protoieria Oneștilor aduce o amintire solemnă, ridicând și sfințind un monument în cinstea celor dispăruți. Pe monument sunt înscrise numele celor care au plecat în lumea de dincolo, iar un desen reprezentând o mamă care își pierde copiii în valuri înduieșează privitorii. Este o imagine greu de privit și greu de înțeles, și mai ales greu de acceptat. În urma acestor evenimente, deși minerii au venit să ajute la reconstruirea satului Slobozia, barajul, după cum îl vedeți și voi în prezent, nu a mai fost reabilitat sau pus în funcțiune vreodată. El a rămas o amintire pentru cei care veneau aici cu familia să relaxeze, poate că plăcută, pentru cei care au trăit dezastrul din vara anului 1991, una dureroasă. În prezent se vorbește despre o viitoare reabilitare a acestui baraj, dar rămâne de văzut dacă sunt doar vorbe sau se va întâmpla și ceva concret. În final vreau să vă amintesc de prietenii noștri de la SX care susțin mișcarea și dacă vreți să vă faceți un abonament la orice sală din România, aveți reducere de 10% dacă folosiți codul State Dezorientării 10. Dar pentru că acest episod a ajuns la final, dacă ai rămas până aici vreau să-ți mulțumesc, să te rog să dai un like acestui episod și să te abonezi la canal, pentru că este gratuit, iar pe mine mă ajută enorm. În cazul în care n-ai văzut, am postat un episod în care vă prezint feluri de mâncare care vă pot ucide, dar găsiți și alte episoade interesante pe canalul nostru. Chiar acum puteți de membrii canalului care ne susțin și cărora le mulțumesc, iar dacă vrei și tu să devii membru, o poți face în secțiunea alături de pe canal sau de pe linkul în descriere. Nu uitați că ne puteți urmări și pe Instagram, pentru că și acolo mai postăm lucruri pe care nu le vedeți pe YouTube și puteți afla detalii în premieră despre episoadele care vor apărea pe canal. Voi ați urmărit Stația Dezorientării și sper că nu sunteți dezorientați, iar până data viitoare, stay safe!